Cardul profesional european, soluție europeană în căutarea unui loc de muncă. Cardul profesional european, soluție europeană în căutarea unui loc de muncă, este un proiect implementat de ANEOFM în parteneriat cu Soft Business Union SRL, prin utilizarea cererii de finanțare din cadrul programului operațional sectorial Dezvoltarea resurselor umane 2007-2013. Proiectul vizează oferirea unui instrument modern prin care se scurtează calea și timpul necesar persoanelor în căutarea unui loc de muncă pentru a accesa ofertele serviciului public de ocupare aflat într-un proces de modernizare. Plătim cu cardul, intrăm la metrou cu cardul, la doctor mergem cu cardul și în curând o să ne angajăm tot cu cardul. Comisia Europeană va introduce carduri pentru toți cetățenii Uniunii care îi vor ajuta, inclusiv pe specialiștii noștri, să se angajeze mai ușor în străinătate. Așa numitul card profesional valabil în toată Uniunea echivalează diplomele, dar va conține informații și despre experiența posesorului. Oamenii vor scăpa de dosarele stufoase și de traducerea actelor, iar firmele vor găsi imediat în baza de date specialistul de care au nevoie. Ideea unui card care să ateste calificarea unei persoane în căutarea unui loc de muncă a fost inspirată de prevederile unei directive din 2005 a Consiliului European și de rezoluția Parlamentului European din 2009 referitoare la crearea unui card profesional european pentru furnizorii de servicii. Această rezoluție subliniază faptul că un card profesional european ar putea fi un avantaj chiar și pentru profesiile nereglementate și nearmonizate, având în vedere că ar avea un rol informativ, în special pentru angajatori și consumatori. În prezent, cei care vor să muncească în Uniunea Europeană sunt obligați să își echivaleze diplomele de studiu și, din păcate, nimeni nu ține cont de câți ani de muncă au în spate. Tocmai de aceea Comisia Europeană vrea să schimbe regulile, iar funcționarii de la Bruxelles au anunțat ieri lansarea cardului profesional european. Nous voulons faciliter les démarches administratives des professionnels qualifiés. Nous voulons leur permettre, lorsqu'ils souhaitent s'établir dans un autre État, d'effectuer les démarches de manière beaucoup plus simple. Cine își caută un loc de muncă va avea un card special, un document care te scapă de birocrație la angajare. Cardul profesional european va înlocui CV-ul și cartea de șomaj până la sfârșitul anului. Documentul inteligent va ține și locul milioanelor de dosare ale instituțiilor publice și companiilor private. Cardul profesional european poate fi obținut de orice persoană aflată în căutarea unui loc de muncă, în condițiile în care se adresează în acest scop către ANEOFM. Pentru eliberarea cardului este necesară depunerea unui dosar personal cu toate documentele conform legislației în vigoare. Din momentul în care dosarul a fost acceptat, iar informațiile au fost înregistrate în sistem, se creează un cont profesional și se poate emite cardul. Are dimensiunile unui card de credit și seamănă cu un buletin. Cardul profesional european conține un cod numeric unic de identificare, o poză, data valabilității, numele și prenumele posesorului și un cod al ocupației titularului. Persoana este regăsită, îi pot observa detaliile cu privire la identificarea, adresă, contact. Cardurile vor simplifica și munca angajaților de la Agenția pentru Ocuparea Forței de Muncă. Se intră în meniul tranzacții card și îi voi căuta un loc de muncă care să corespundă cu domeniul ocupațional principal. Sistemul mi-a regăsit un job. În baza unei proceduri de înrolare în sistem, agenții economici își vor putea publica ofertele de joburi sau cursurile de formare, astfel încât acestea să ajungă în timp real la cei care caută un loc de muncă. În cazul în care un deținător de card se prezintă la interviu, agentul economic îi va putea cunoaște CV-ul prin accesarea portalului. CV-ul este emis automat de sistem în baza informațiilor din contul de card al persoanei în căutarea unui loc de muncă. Dacă e cazul, angajatorul poate anunța electronic, în timp util, că jobul oferit a fost deja ocupat și devine inactiv din acel moment. Sistemul informatic dedicat cardului profesional european, livrat și implementat de IT Systems International, se constituie într-o platformă informatică ce asigură posibilitatea realizării unei relații interinstituționale
între ANEOFM și alte instituții publice centrale sau locale, fără ca acest lucru să presupună investiții și costuri suplimentare din partea acestora. Primăriile au posibilitatea de a se înrola în sistem, astfel încât să aibă un acces facil, rapid și permanent la informațiile despre persoanele care beneficiază legal de anumite drepturi și facilități, precum declarația aferentă legii 416 privind venitul minim garantat. Ca și instituție publică pot vizualiza lista persoanelor cu venituri minime în cadrul primăriei și pot elibera aceste adeverințe pe legea 416. Prin introducerea acestui instrument modern și îndrăzneț ca mod de lucru și de furnizare de servicii, proiectul asigură primii pași prin care o instituție europeană și un cetățean european se pot conecta eficient la o realitate în continuă modernizare. Cardul profesional european, soluție europeană în căutarea unui loc de muncă.